出たけど。出た？出た？Sini buku kakak. Buku kakak mami. Maya. Mas teruskan. Kakak Maya. Kakak? Yoいしょ。ちょっと上すぎるよ。あなた上すぎ、もうちょっと下がらんで。よっくいしょ。ゆっくりゆっくり。よいよいよいよい。もうちょっと後ろったい。よいしょ。おっとAh, you, kalah repet benda tu. Yoi. Allah. Tuh. Gata mi, gata. Gata mi, gata. Yoし。今乗りやるか。乗らんねまいや。もう痛かったけ乗らん？いやー。いや。Allah cerita aku mah. Allah. Allah. Iya. Allah. Aku need. この人なんか右側に落ちそう。Kapu. Pipi. Yoいしょ。はい。Dami, que me la primbare, Allah. ちゃんと乗ってもいいや。よいしょ。はい。すごい。早すぎる。お前ちゃんも怖かったろ？うん。グニーちゃんと乗ったろうよ、かい。Allah. Tidur suka tu. 楽しかったかい。ちょっとジャンプも1、2、3。1、2、3。1、2、3。1、2。1、2。あれ？1、2、3。もういらないじゃん、もういらない。今日は。よいしょ。Joacă te tot singură, mama, hai, joacă-te, hai. Sări, mamă, sări. Ce te joacă ea singură? Ia, joacă-te tu. Hai, joacă-te, hai. Hai, mai sări în plapul, mă, hai. Hai, dă o pupă la mama, hai. Hai, dă pupa la mami, hai. Nani, dă pupa tu. Dă pupa. Hai, dă pupa la mama. Oh, de nani. Dă pupica la mama, hai. Hai tu. O iubești pe mami?
Păi dă pupa atunci, hai. Hai, mai joacă-te, hai, joacă. Joacă-te. Joacă tu. Tu cu Lina, nu mama. Mami, unde-i Dale? Unde-i Dale? Unde-i mama Dale? Unde-i? Dă Dale la mama, dă. Dă pe Dale. Unde-i Dale? Unde mama Dale? Unde-i Dale? Unde pe mami Dale? Unde? Popo, ce-am unde-i Popo? Unde-i Popo? Hai tu, mică, tu vorbești singură. Uite Popo. Unde-i Popo? Cine? Cine-i păpușa asta? Cine, mamă? Popo? Popo? Hai că închide, mama, hai. Hai, dă-i pupă la Popo și închide, mama, hai. Dă-i pupă la Popo, dă. Dă pupă la Popo. Mai dă-i o dată? Mai dă-i încă o dată? Așa, mama, ia în brațe pe Popo, așa. Popo, zi și tu, Popo. Popo. Zi, mami, Popo. Ce, mama, ce? Mi titica mia. Da, mama, dă-i pupa la mama. De la mama, dă. Tu, că iubește mami mult pe ea, ia-te la ea ce te pâscăie. Ce te pâscăi tu acolo? Ce te pâscăi, mami? Hai să mergem să facem baie cu tati, hai. Hai, ceau, ceau, hai că închide, mami. Ceau. Ceau. Să zici și tu ceau. Ceau.